3 motive principale pentru care aleg un stil de viață sănătos. Dăm follow dacă și tu te gândești la sănătatea ta pe termen lung. 1. Pentru că trupul nu este dușman. Corpul tău nu lucrează împotriva ta. Îți transmite semnale. Oboseală, epuizare, probleme de somn. Dacă ai grijă de el așa cum are nevoie, el te susține la rândul său. Cu energie, cu focus, cu stabilitate. 2. Pentru că prevenția este întotdeauna mai ieftină decât repararea. Cei mai mulți încep să fie atenți când deja doare, când deja ceva s-a stricat, deși organismul avertizează cu mult mai devreme. Stilul de viață conștient nu este o reacție de panică, ci previziune. 3. Pentru că oricum vei plăti. Acesta este adevărul despre care puțin vorbesc. Vei avea cheltuieli de sănătate în orice caz. Întrebarea este doar acum, în pași mici, cu rutine sustenabile sau mai târziu cu sume mari, cu o calitate scăzută a vieții și cu multă suferință fizică și psihică. Sănătatea ta nu este un lux, ci baza pe care se construiește totul. Scrie-mi în comentarii da, dacă și tu consideri că stilul de viață sănătos e important și trimite acest video prietenei tale care simte deja că este timpul să gândească înainte, nu să supraviețuiască doar.